Petrafeza! Oh. Viu! Fără proteză. Da. Fără corp. N-are nimica. Toți sunt viu. Nova invenție hiperracheta astronomică. Am să mă urc în ea. Bun. Și apoi o voi lansa. Nu mai am benzină. Declanșare! Au! Sunt viu! În sfârșit! Totul întreg, pur și simplu întreg! Noua mea invenție, hiper picioarele! Cele mai tari, ia, acum. Au! Ce face tonul ăsta? Mă proposează cumva?